Ca să dăm jos consola centrală, trebuie să începem obligatoriu din partea de jos. Se trage doar de această parte argintie. Am să mă folosesc de o șurubelniță mică și dreaptă. Am să o bag între bord și această consolă. O depărtez puțin, exact cât să bag degetele, după care trag de ea și iasă relativ ușor. Aici, în partea de sus, nu sunt clipsuri, sunt două gheare băgate sub bord, dar asta după ce îl desfac, îl declipsez și pe cel de aici. Deci în partea de sus să nu trageți, efectiv trebuie să îl culisați un pic în jos. Trebuie să scoatem cheia din contact ca să putem scoate acest plastic. Normal este doar clipsat, trebuie să prinzi de el și să-l tragi, dar credeți-mă că iasă foarte greu, așa că eu mă folosesc de o șurubelniță, o bag din lateral și mă proptesc în zonele unde este acoperită de alt plastic ca să nu las zgârieturi. Odată ce ai reușit să bagi degetele, deja este mai ușor. Cu cel din stânga este un pic mai greu pentru că nu ai efectiv de ce să prinzi. Singurul loc unde ai putea băga mâna este aici la acest aerisitor. Fii atent, nu vine să cred, am tras un pic, s-a declipsat aici. Fai, deci nu vine să cred ce noroc am avut, chiar a ieșit ușor. Mare mirare, a ieșit foarte ușor. Dar normal ar fi să băgați, să scoateți afară aerisitorul, băgați degetele înăuntru și trageți de el. Asta e singura variantă să o scoateți mai ușor afară. O să trebuiască dat jos acest capac, iar pentru asta o să trebuiască să folosim o șurubelniță Torx de 20 ca să dăm afară cele două șuruburi de aici. Iar în acest moment, acest capac doar se scoate. În momentul în care am scos capacul, ar trebui să avem acces la cele două șuruburi Torx de 20 dintr-o parte și în alta, dar înainte de asta o să trebuiască să lăsăm volanul în jos, iar în felul acesta vor fi vizibile. Nu știu să vă zic eu cât de vizibile sunt acolo, dar în momentul în care ați lăsat volanul în jos o să vedeți un șurub aici și un șurub în partea cealaltă. Sunt un pic mai greu accesibile din cauza acestui plastic. Mai mult ca sigur, să scoatem aceste două șuruburi. O să fie mai ușor dacă dacă dăm jos și acest plastic din partea de jos a volanului. Am să ridic volanul în sus și l-am scos afară. În momentul acesta pot să bag mâna pe dedesubt și să țin de șurub. Nu, un pic să virez și volanul un pic într-o parte. În felul acesta, dacă îți pică șurubul, nu mai cauți de nebun după el și ți este mai ușor să îl scoți de acolo. Valabil și în partea cealaltă. Mai aici este contactul mai greu puțin, dar ca idee te ajută. Ok, în momentul în care am scos și cele două șuruburi, mai trebuie să scoatem doar această cupolă. Pur și simplu punem mâinile în spate și tragem către în față. Am să țin cu o mână din partea de sus, iar din spate trag către mine până se declipsează și într-o parte și în alta. O să iasă un pic mai greu din cauza acestei mufe de la ștergătoare, așa că am să o declipsez și o bag în partea de jos sub
această cupolă, după care iasă foarte ușor. Pentru a da jos ceasul am să folosesc aceeași șurubelniță Torx de 20. Am să deșurubez toate cele 4 șuruburi. Mai greu cu o singură mână. Odată ce am scos șuruburile, avem acces la cele 2 mufe din spatele ceasurilor, cea neagră și cea gri. Sunt fixate în partea de sus cu un clips. Apăsați pe acest clips, trageți în afară și într-o parte și în alta. Eu am să încerc să nu le scot pentru că îi dereglez ora. Ca să o asamblezi, faci exact aceiași pași, dar în ordine inversă. Când puneți cupola înapoi, să apăsați și în partea de jos pe aceste clipsuri, în care tinde să se clipseze doar în partea din spate și să nu clipseze și cele 2 clipsuri de aici. Să nu uitați să băgați mufa de la ștergătoare. Am să pun și celelalte 2 șuruburi care țin cupola. Când băgați înapoi consola, prima dată să băgați cei 2 pinteni din partea de sus, după care clipsați, apăsați tot roata, să fiți siguri că se clipsează tot. În momentul când veți pune partea de carenaj din partea de jos a volanului, obligatoriu aceste 2 șuruburi Torx de 20 trebuie să le deșurubați până ajungeți la acest nivel, să nu se mai vadă absolut nimic și abia după aceea o fixați sub bord în poziția ei. Să aveți grijă de acest, nu știu cum să zic, această gaură. Trebuie să aveți acolo o bucată de plastic în care intră perfect. Dacă nu faceți chestia asta, riscați să o rupeți. Iar atunci când vreți să o puneți la loc, trebuie să ridicați volanul în partea de sus. Eu am ridicat, îl țin cu genunchiul și fixez carenajul. Ok, după ce am fixat, am să pun și partea de sus, iar în felul acesta îmi rămân doar cele 2 șuruburi să le strâng. În momentul în care pun partea de sus, am să țin de carenaj în partea de jos și am să-l clipsez. Iar cu șurubelnița Torx de 20 am să strâng cele 2 șuruburi. Atenție să nu le strângeți foarte tare, le strângeți cu simț, un pic mai tare ca și cum doar le-ați apropia, altfel riscați să crăpați plasticul în care se strânge și nu o să vă mai închidă bine și o să apară vibrații. În cazul de față, șoferul acestei mașini este mai înalt, așa că am să ridic volanul și am să-l blochez. Și cam atât, cam asta a fost.